Bună, dragi prieteni, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Pentru astăzi vreau să vă fac o prăjitură foarte, foarte faină, și anume un blat de cacao și o cremă cu frișcă. Urmăriți-mă de la începutul acestui video până la sfârșit pentru modul corect de preparare și ingredientele pe care le voi pune, așa le voi scrie în descrierea acestui video. Pentru început am nevoie de 4 ouă întregi. Unul s-a spart, dar nu este nicio problemă. O să punem un praf de sare. Ca la orice dulce trebuie neapărat sare. Acum o să bat foarte bine aceste 4 ouă întregi, adăugând 100 de grame de zahăr tos, așa în ploaie, până când fac o spumă așa consistentă. Între timp o să încing cuptorul la 180 de grade Celsius. Am bătut ouăle bine, peste care voi pune 100 de ml de ulei, de floare, de care doriți, de plante, de ce vreți, care vă place. Voi amesteca puțin uleiul la viteză mică. Acum o să pun 200 de ml de lapte la temperatura camerei și voi face așa încet cu mixerul până omogenizez. Am terminat cu mixerul. O să pun deoparte. Aici am 300 de grame de făină pe care voi amesteca cu 30 de grame de cacao și voi mai pune jumătate de plic de praf de cop, deci cam o linguriță, nu prea mare. Voi amesteca ingredientele uscate. Dumneavoastră spuneți-mi de unde mă urmăriți, iar eu vă pup cu mare drag, oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Mă bucur foarte mult că sunteți într-un număr atât de mare persoane care vă plac rețetele mele. Vă mulțumesc frumos! Acum voi adăuga în această combinație uscată peste ouă și voi omogeniza foarte bine până termin toată făina de încorporat în ouă. Așa cu mișcări largi, adaug totul. Am amestecat foarte bine, iar aici am o tavă 29 pe 19 cm, unde voi turna compoziția, nivelez pe toată suprafața și o dau la cuptor. O să vă spun exact cât a stat la mine. Acum la cuptor și revin imediat și cu crema. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, prăjitura mea, blatul mai bine zis, a stat la cuptor 30-35 de minute în funcție de cuptorul fiecăruia. Acum peste acest blat, care s-a covat foarte bine, voi face un sirop. Am nevoie de 300 de ml de lapte fierbinte, peste care o să pun 2 linguri de zahăr tos. Pun zahărul și amestec până se topește. Acum peste acestea două voi pune 2 lingurițe de cafea Nes. O să pun în lapte și voi amesteca foarte bine și nesul, după care îl voi pune peste blatul meu. Amestec bine până se omogenizează tot nesul aici în lapte. Am amestecat bine. Aici am o furculiță cu care voi înțepa blatul pe toată suprafața pentru a se imbiba cu această cafea. Este o prăjitură foarte repede de preparat și se mănâncă la fel de repede. Nouă ne place foarte mult această incredibilă prăjitură. Acum o să iau așa cu un polonic din această cafea Nes și voi turna peste blat. Peste tot. Pentru a se imbiba. Așa îl însiropăm până este blatul încă fierbinte. Am așezat toată cafeaua peste blatul meu și o să-l las până absorbe absolut toată cafeaua din tavă acest minunat blat. O să o dau deoparte până prepar eu crema. Am pus blatul deoparte. Aici am 2 cutii de frișcă de genul acesta, deci avem 400 de grame de frișcă lichidă, peste care voi pune 2 linguri mari de zahăr pudră. 2-3 linguri puneți exact în funcție de cât de dulce preferați. Iar aici am ciocolată din aceea amară la borcan,
Și aici am mascarpone, așa ceva. Prima dată voi bate frișca de jumătate, după care o să pun și mascarpone. Aici mai adaug un pachetel de întăritor de frișcă, așa ceva. Acum bat foarte bine frișca, dar nu de tot, numai de jumătate. Așa la viteză mică. Am bătut frișca de jumătate. Urmează să adaug mascarpone. Eu voi pune în jur de 300 de grame, nu pun mai mult. Nu voi pune tot, pentru că este prea mult. O să bat mascarponele cu frișca acum. La 400 de ml de frișcă eu pun 300 de mascarpone. O să adaug cele 60 de grame de ciocolată neagră de la Borcan. Am pus ciocolata. Voi pune o esență de rom. Și voi incorpora toate ingredientele. Voi mixa la viteză mică. Crema mea este gata. Așa arată. O voi da la rece până când se răcește blatul meu. Acum urmează să pun peste 1, 2, 3, 4 linguri mici de nucă măcinată. Voi amesteca așa finuț nuca. Crema este gata, o voi da la rece și revin imediat și cum umplu eu această prăjitură, pentru că trebuie să se răcească foarte bine acel blat. Revin imediat, rămâneți aproape. Dragi prieteni, eu am scos din tavă acel blat și le-am pus așa în fund din acesta. Urmează o nouă etapă, 200 de grame de frișcă și 120 de grame de ciocolată neagră. Voi fierbe această frișcă până ajunge la punctul de fierbere. Voi amesteca foarte bine cu ciocolata. Am topit așa foarte bine frișca aceea până ajuns la punctul de fierbere. Adaug ciocolata. Voi lăsa câteva minute să stea, după care amestec până formez o cremă. Las așa 5 minute să se înmoaie în frișcă. Până atunci dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a primi notificări cu tot ceea ce face Miha la ea în bucătărie. Abonați-vă pentru cei interesați, începând de acum, rețete culinare cu Miha pe YouTube. Cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook, este și acolo invitat. Totul este gratuit. Mulțumesc foarte mult pentru susținere și pentru că sunteți în număr atât de mare. Ciocolata mea s-a topit foarte bine. Va trebui să o las și pe ea să se răcească. Acum la rece, rămâneți aproape. Dragi prieteni, crema mea s-a răcit și blatul. Am aici un poș și acum o să pun din această cremă în acest poș și voi face deasupra peste prăjitură. Prima dată o să opresc puțină cremă pentru decor, 2 linguri, nu mai mult, iar restul o pun în acest poș. O să pun așa în 2 tranșe și pun direct peste prăjitură. Am pus toată crema și continui să așez peste blatul meu. Am așezat crema, iar acum o voi nivela așa finuț până la margine, în mod egal. Am nivelat foarte bine. Acum vine cea de-a doua cremă de ciocolată. Crema de ciocolată s-a răcit și ea. Eu am pus-o la congelator pentru câteva minute. O torn peste, pe toată suprafața, după care voi nivela. Și o să nivelez foarte bine peste tot, în mod egal. Am așezat și ciocolata, iar deasupra voi presăra puțină nucă măcinată, pe toată suprafața așa frumos, în mod egal, cam 2 linguri de nucă avem nevoie, măcinată. Voi lăsa foarte bine să se răcească. Acum o voi da la rece și o să revin mâine și cu rezultatul să vedeți și o felie în interior. Toate cele bune! Pe curând! Dragii mei, prăjitura mea arată foarte bine, zic eu.
Așa arată. Deja am tăiat o bucată pentru că pofticioșii mei trebuie să mănânce. O să tai încă o bucată și pentru dumneavoastră să vedeți. Așa arată și o felie. Sper că se vede. Foarte bine însiropată și se taie foarte frumos. Uitați-vă ce bine se taie. Excelentă! Gust de frișcă, nucă și nu mai vorbesc de acel sirop de Nes cu care am siropat și cu rom. Extraordinar de bună! Încercați rețeta mea cu mare încredere. Dacă v-a plăcut rețeta mea, abonați-vă pe YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru cine dorește. Și cine dorește în comunitatea miha.de de pe Facebook să intre, este și acolo invitat. Totul este gratuit. Vă mulțumesc foarte mult, ați fost alături de mine la finalul acestei foarte delicioase rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!